Video de astăzi o să vă arăt cum am prins astea de geantă pe amândouă bucăți. Parcă am pus-o la afumat. N-am căluț din ăla de cusut și am improvizat ceva. Am înghețat-o cu două ații și stau așa. Deci îți apăs ațile, cos manual. Și aici am pun un pic lumină ca să văd mai bine. M-am gândit și nu o să pun logo aici, logo-ul meu pe față, vreau să o las fără niciun fel de logo. O să pun logo-ul poate pe buzunarul din interior. O să fie cusătura asta care o să fie, să zic eu așa, și decorativă în ambele părți. Asta la fel. Să vă arăt cea mai tare magie din pielărie. Cum faci cusătura asta, să o transformi în cusătura asta. Iei bagheta și faci așa. Ia uitați viraja. Prea tare. Cred că am dat un pic cam tare pe aici. Hai să vedem dacă în cap astea, dacă are vreun rost geanta asta sau nu. Două palete, 3 tricouri. Pe aici trebuie să le pun. Așa. Niște din astea. O sticluță. Trebuie să pun și o sticlă cu apă și un prosop. Niște mici de rezervă. Ia. Da, perfect. Perfect. E bună geanta.